Hello, astăzi o să ne jucăm, adică o să continuăm seria cu Tower Bobati. Data trecută am făcut Macetor Tower și mai de mult eu am făcut Strawberry Tower. Așa că astăzi o să alegem să facem Tai Boba. Ok, hai să intrăm la Tai Boba. O să ne alegem partea asta. Dar să dau și eu puțin mai mare lumina la telefon, adică la maxim. Este și din cauza towerului, pentru că și el are lumina destul de slabă. Ok. Acum noi o luăm prin stânga. Până acum începutul este destul de easy. După cum știți că towerele la început sunt easy, dar după aia devin cele mai grele towere din lume. Noi am mai jucat 3 towere pe canal. Cel cu Squid Game e cel mai nou. După aia cel mai nou, adică al doilea. Ok, al doilea este acela cu la Bubu, care a fost cel mai enervant. Și primul a fost cu Macha. Cum am căzut acolo dacă nu mă oprea? De ce? Sorry. 1, 2. Noi am făcut 1000 de like-uri, dar am zis să mai jucăm și noi Roblox pe canal, pentru că nu am mai jucat de foarte mult timp, adică de când nu am mai jucat Tower, de când nu am mai jucat atunci cu Squid Game. Poate o să facem și o serie în care o să facem roleplay. Oh my gosh. Hai să o luăm pe aici. Da, se pare că a fost corect. Și acum cred că este pe aici. Da. Ok, aici ne dăm în spate. Clasicul troll. Ok, până acum e easy. Cred că acolo unde sunt paharele alea de Bobati, de acolo începe greu. Oh my god, iar cu ghicitul. Ok, măcar le ghicesc, asta e partea bună. Oh my god, 4-lea rând ghicite și nu mai l-am jucat deloc. Da, eu acum, bine, nu acum m-am gândit ce ăsta să jucăm, m-am gândit de mai mult timp. Și am zis să încercăm pe ăsta, că arată bine. Deci la asta credeam că trebuie să iau așa pe margine. Wow, dacă trebuia să fac așa, ieșeam din acest tower cu Tai Boba și alegeam altul. Din păcate, cel cu Strawberry l-am făcut. Dar dacă facem decât 10 like-uri, cred că e destul. Dacă facem 10 like-uri, eu îl mai joc pentru voi odată pe cel cu Strawberry, pentru că ăla este cel mai ușor, cred. O să-l jucăm, poate mâine sau poi mâine. Cred că mâine îl jucăm. Sau asta eu cred că mâine. Hai să-l jucăm mâine. Pentru că astăzi o să ne jucăm alt joc după acesta. Am făcut destul de mult. Aici avem și o scăriță, dar ne urcăm așa că easy. Aici avem... Nu, ce tare! Hai că era tare dacă cădeam jos de tot. Deja. Am zis că de la paharele astea devine foarte greu. Ok. 1, 2. Avem camera. Dacă o iau pe aici, nu, ca nu? Da. Deci aici vreau să zic că avem Acadea din Bobati. Nu știu ce înseamnă THAI. Dacă știți voi, scrieți în comentarii. What? Deja l-am terminat? Păi, văd că n-a durat chiar atât de mult. Să facem și noi o pozică. Păi și dacă vreți să continuăm seria, eu sunt aici, am jucat cu miere, cred, I don't know. Și ne-am descurcat destul de bine. Dacă vreți partea a treia să facem tot din acest joc cu toate towerele acestea, nu uitați să dați like, subscribe, să aprindeți clopoțelul ca să fiți notificați când postez videoclipuri noi, shorts-uri noi, play-uri, pentru că o să facem și muzici copiate sau muzici făcute chiar de noi și cu Roblox. Mi-am schimbat skin-ul, ne-am făcut bluzița roz pentru că o aveam albastră, după cum știți. Și a fost extrem de simplu acest tower. Nu este troll tower atât de mult, dar a fost foarte easy dacă am ajuns atât de repede aici, foarte sus. Și am spus, dați like, subscribe, cu clopoțel ca să fiți notificați când primiți ceva nou și primiți ceva nou
și poate facem și de la de alăturare, servere și ne vedem data viitoare cu următorul tower din